văzut-o. Ia-ți veci, îi pizdește una drept în capul bazinului acolo să duci și asta. Am văzut-o, mă, dar n-am nimerit-o, bă. Am văzut-o, mă. Ia-ți veci, bum! Nu mai trage aici, că nu mai trage, că a fost așa numai. Ei, stai să vezi acum iar ce trage. Bum! I-a speriat așa puțin. Băga mea și pula Zelenski, că tot el trage. Uite-l. Zbum! Auzi acolo ea. Nu trage, ei, nu trage. Nu trage, bă.